ca și Florin, deci ați făcut o căsuță, o bijuterie. Vreau să aflu care a fost motivația. Cum a început proiectul acesta? De la bun început ne-am dorit să facem un spațiu de cazare. Dintotdeauna ne-au plăcut casele tradiționale. De fiecare dată când le întâlneam, eram pur și simplu entuziasmați. Și cred că în timp s-a conturat această dorință de a avea și noi la un moment dat ceva al nostru. Când vă gândeați voi la ceva al vostru, vă gândeați neapărat la o pensiune sau la o casă de vacanță sau o casă la țară? La o pensiune, dar într-o zonă rurală. Asta ne doream. Ce interesant, dar de unde e pasiunea asta pentru rural? Iubim foarte mult satul românesc. Ne-a plăcut dintotdeauna să vizităm locuri inedite, să stăm de vorbă cu oamenii de la sat. Ne-a plăcut foarte mult ideea și așa am ajuns să achiziționăm această căsuță și să dezvoltăm acest proiect. Păi cum ați găsit-o? Când a fost momentul în care ați căutat-o, ați găsit-o? În 2020 am auzit de această casă, am văzut-o... Adică cu pandemia? Da, atunci a fost mai mult timp liber. Așa. Ne plimbam, mai luam legătura cu oamenii și am auzit de ea, am venit să o vedem și practic asta a fost. Am cumpărat-o, ne-a plăcut de prima dată. Ce v-a plăcut la ea? Ne-a plăcut arhitectura ei tradițională și energia, efectiv. Deci e poziționată într-o zonă foarte frumoasă, este înconjurată de dealuri. Cerul pare foarte aproape, se vede și acum că ne ajută vremea. Și pur și simplu am fost atrași de ea și am început în 2021 restaurarea ei. Da, practic voi niște orășeni în căutare de aventuri rurale sau cum? Cam așa. Putem spune și asta. Aveam ideea în minte, am plecat la vânătoare, să spunem așa, dăm și puțin din casă. Da, ne-am dorit mult să avem și noi o căsuță și să dezvoltăm și nu numai să fie a noastră. Am vrut să o împărtășim acest lucru minunat, o căsuță rurală autentică și cu viitorii noștri oaspeți, prieteni. Ne-am dat seama la un moment dat că de ce nu și o mică pensiune. Și așa am ajuns să fim astăzi aici, să ne bucurăm împreună. Cumva v-au ajutat și călătoriile? Adică ați călătorit în alte părți și v-ați gândit, adică în alte părți ale lumii, să zic așa, și v-ați dat seama de potențialul pe care poate să-l aibă o arhitectură tradițională? Sigur că da. Am călătorit foarte mult și, într-adevăr, am considerat că zonele rurale ale României au potențial mare. Și chiar ne doream să cumva să participăm și noi cu această căsuță la turismul din zonă. Experiențele din zona rurală nu sunt foarte bune. Adică ajungi să cumperi o casă, dar te trezești că, nu știu, sunt invidii locale, nu te ajută oamenii. Cum a fost pentru voi? Pentru noi a fost o mare provocare. Iubind satul românesc, am vrut să păstrăm ceea ce era de păstrat la această căsuță și să o nobilăm cu materialele autentice, naturale. Am folosit foarte mult lemnul reutilizat practic dintr-un grajd care era lângă această căsuță. Am folosit piatra din zonă, am folosit meșterii zonali, ne-au ajutat foarte mult și vecinii. A fost așa un spirit, a fost un spirit așa la realizarea acestei căsuțe, ceea ce pentru noi ne-a încărcat și ne-a dat forța aia de a merge mai departe. Ați aflat cine a locuit înainte aici? Da, era un gospodar al satului, Dumnezeu să-l odihnească, Moș Alecu. Am stat de vorbă cu sătenii și ne-am dat seama că a fost un om gospodar și un om care, cum să spun eu, muncitor, a tras așa la jugul acesta numit tradiție, să spun, și autentic, știți? Și asta noi am preluat, practic, și am dus mai departe și am făcut combinația asta de tradițional cu noul acesta, dar adaptat, să fie tot în această zonă. Și credem noi că
a ieșit. Da, e foarte frumos din partea voastră că v-ați gândit ca energia unor înaintași, chiar dacă nu sunt neapărat legătură de sânge, că nu, un om muncește o viață întreagă pentru o casă, nu? Și se lasă din generație în generație, voi să continuați acest lucru, această energie, foarte frumos din partea voastră. Dar vreau să aflu care au fost provocările, pentru că de foarte multe ori casele în zonele astea sunt accesibile comparativ cu locuințele din oraș, dar investițiile, mai ales când vine vorba despre turism, sunt neașteptate. Da, una din marile provocări, credem noi, că a fost faptul că nu am avut un proiect de construcții. Credem că, practic, nici nu ar fi posibil. Și a trebuit să ne documentăm mult, ne-am adaptat din mers la toate provocările care au apărut. Eu cred că cea mai mare provocare la renovarea unei case vechi, fie că e la oraș, dar mai ales la țară, e partea cu instalațiile, pentru că ceea ce nu se vede contează foarte, foarte mult. Într-adevăr, aici spațiul este limitat. A trebuit să ne adaptăm unui spațiu existent, dar să găsim soluții pentru a asigura și acel confort necesar unui turism de calitate. Și a trebuit să compartimentăm și a trebuit să găsim soluții pentru băi. Fiecare dormitor are baie proprie, există și un dormitor în living și atunci au trebuit multe idei de adaptare. Cum ai rezolvat asta, Florin? Că bănuiesc că la capitolul gaze ai avut nevoie de proiect nou. Păi am făcut cum trebuia să facem, practic. Proiecte noi, referitoare la tot ce înseamnă instalații, canalizări, proiect de gaze, le-am adaptat și tocmai ca această căsuță să aibă farmecul ei. N-aș vrea să intru în amănunte tehnice, dar a fost o mare provocare și asta, compartimentare și adaptabilitate, tot ce înseamnă parte tehnică. Da. Era un mic labirint, a trebuit să gândim, să regândim iarăși și greuț, dar Cât v-a luat? Deci din momentul în care ați găsit casa până ați reușit să o finalizați? Practic, restaurarea am început-o în primăvara anului 2021, după finalizarea actelor, și casa efectiv a fost finalizată anul trecut în toamnă. Adică v-a luat vreo 2 ani? Aproape, da. Dar v-ați mișcat repede. Tot ce a ținut de noi am făcut. Vremea uneori ne-a mai încurcat, pentru că sunt lucrări care nu pot fi făcute decât atunci când temperaturile ne permit, dar da, aproximativ 2 ani. Mie mi-a plăcut foarte mult că v-ați manifestat această creativitate de cuplu, adică ați reușit soț și soție să faceți o treabă extraordinară, în sensul în care și arată frumos, dar este și funcțional. Da. Ați și păstrat multe elemente vechi, altele le-ați refăcut. Cum v-ați descurcat? Unde ați găsit meșteri? Am găsit și meșteri. Ne-am gândit cum să facem, chiar dacă nu suntem noi specialiști în domeniu, am stat și am analizat, am studiat problema și am mers foarte mult pe... De unde ați studiat? Am studiat în sensul că am citit, am intrat pe site-uri de specialitate, cum se face, ce trebuie făcut și discutând cu echipele care au fost și ne-au ajutat în sensul ăsta, până la urmă spunem noi că a ieșit o treabă foarte bună și nu am neglijat în nicio clipă funcționalitate, partea tehnică a lucrurilor. De ce i-ați zis Magnetic House? Noi ne-am dorit să aibă farmec căsuța noastră și să atragă priviri, ca un magnet. Și de aici și denumirea de Magnetic House. Mie mi-a atras privirea. Ne bucurăm. Tot ce înseamnă și partea asta de lemn. Îmi place combinația de autentic, de zona de vechi, tradițional, refăcută, inserția de contemporan, dar totodată și, de exemplu, acest loc de grătar, care nu este genul de foișor așa foarte drept, cum se face acum cu panou sandwich, cu așa. Voi ați făcut ceva, o poveste, ați reușit să faceți o poveste. De unde tot lemnul acesta?
Noi am avut aici și un grajd, așa cum există în toate gospodăriile de la sat. Ne-am dorit mult să folosim, să valorificăm lemnul și am demontat practic manual acest grajd și lemnele le-am folosit și aici în foișor și la locul de joacă, cum se va putea vedea ulterior. Mi s-a părut forma asta potrivită pentru spațiu pe care îl aveam aici. Mi s-a părut important să avem un grătar, să avem o sobă. Și cu cine ați făcut toate lucrurile astea? Soțul meu a găsit continuu, e o sursă inepuizabilă de idei. Mulțumesc. Și a găsit meșteri peste Am tot. găsit și persoanele potrivite, să spun. Cum le-ai găsit, Florin? Că toată lumea se vaită că nu le găsesc. Să știți că avem o mare calitate de a găsi ce căutăm. Adică voi. Noi, da. Înțeles, da. Și am gândit și a și reușit să iasă ceea ce ne dorim. Dacă vedeți, ne-am gândit ca și elementele care compun acest grătar, să spunem, Adică sunt elementele tradiționale. care îl avem decorează. spicul, care și l-am folosit în toată căsuța noastră, de la lustre, de la balustradă, cu acele elemente, tot cu spicul care este în centrul atenției. De fapt, spicul reprezintă, e un element sacru în tradiția românească. E dătător de bine, e dătător de... Te-ai documentat. M-am documentat. Avem trifoiul ca și, 4 foi. da, ca și semnificație, capul de bour, spicul, repet, rombul, care sunt elementele tradiționale. Am zis tot în zona asta să fim, pentru că practic e o legătură Între vechi și între nou. vechi și nou. Da. V-ați dus și la muzeele satelor? Am fost. Da? Ne place foarte mult să vizităm muzeale satului. Vizităm și case memoriale, tot în speranța de a găsi case cu arhitectură interesantă. Deci sunt o bucurie pentru noi călătoriile acestea. Și ne-au inspirat. Ne-au inspirat emisiuni online, cum este și a ta. Te urmărim și ne place foarte mult. Și, în general, ne-am consultat. Deci ne-am consultat și ne-am temperat în idei, ca să spun așa. Da. Eu am fost susținută de soțul meu vis-a-vis de culori, vis-a-vis de combinații, pentru că sunt destul de îndrăznețe, mai ales în casă. Și până la urmă scopul final... Sursa ta de inspirație care a fost? Pentru că îmi dau seama, e foarte interesant, voi acum nu conștientizați, dar e foarte important pentru oameni care se înhamă la o astfel de muncă să-și stabilească o temă. Adică o temă de amenajare, pur și simplu. Pentru că dacă ai în cap o temă și zici, uite, ca și punct de decorare, să mergem pe tradițional, să luăm niște elemente, niște simboluri, ce înseamnă, să se regăsească una alta, deja este un fir care te ajută. Adică eu încerc să vă desconspir planul pe care voi poate nici măcar nu l-ați conștientizat din start, dar eu sunt convinsă că asta v-a ghidat și de-aia a ieșit atât de coerent. Da, așa a fost. Spicul de grâu a fost în centrul proiectului nostru. Ne-am ghidat, ne-a inspirat, am încercat să facem în interior multe elemente legate de spicul de grâu. Ați păstrat tâmplăria veche. Am păstrat-o, asta am vrut de la început. Nu ne-am dorit niciodată să modificăm aspectul exterior. Da. Nu. Foarte puțin la acoperiș, la panta acoperișului s-a lucrat pentru a avea mai mult loc în mansardă. Practic ați câștigat un nivel în plus. Exact, camera de la mansardă, în schimb nu am modificat absolut nimic. Și credem noi că ne-a ieșit și... Nu că v-a ieșit, nu că credeți, sigur v-a ieșit. Ne-a ghidat foarte mult frumosul și am vrut să nu picăm, să nu derapăm, să nu iasă un lucru care să nu ne reprezinte. V-a fost frică de chici, nu? Da. Zi-o direct. Nu, de chici, pentru că pica. ce vedem astăzi, călătorim prin sat și știi bine, Da. știi la fel de bine ca și noi ce se întâmplă. Adică nu am vrut să zgârie ochiul, știi? Uite, hai să dăm niște exemple care să-i ajute pe oameni. De exemplu, ce nu zgârie ochiul aici? Faptul că ați folosit aceste bârne vechi, dar nu le-ați dat cu lac.
corect? Nu, este doar cu un tratament specific lemnului, tratamente profesionale. Am încercat să mergem cât mai naturale. Exact, finisajele sunt foarte mate, sunt naturale, se simt așa, le-ați lăsat așa. Adică n-ați vrut să fie ceva foarte drept, foarte Nu ne-am dorit asta. impecabil. Nu Ați ne-am vrut dorit. să continuați o poveste. Da. După aceea mi se pare că ați avut și o abordare sustenabilă, în sensul în care ați ales totul de pe plan local. Noi ne aflăm la Târgu Ocna, nu? Da. Și am aflat de la tine, Florin, că tot ce e aici, piatră, ați folosit de aici. Așa este. Și piatra, avem piatră de carieră, piatră de râu din zonă, de la Slănic, Moldova. Lemnul, să știți că tot lemnul folosit este tot de aici, din zonă. De asta spun că bătrânii noștri, străbunii noștri foloseau pe lună plină, am vorbit cu sătenii, când era lună plină, era o perioadă anume când se tăiau, se ciopleau și așa mai departe. Se recolta practic lemnul ca să n-aibă sevă la interior. Sigur că da, sigur că da. Și toate astea pe noi ne-au propulsat, toate ideile astea. Oricum vroiam să mergem pe ideea de natural, totul ce se află lângă noi, aici. Pentru că de ce să nu valorificăm ce avem și să căutăm tot felul de lucruri care nu erau în concordanță cu ceea ce e în jurul nostru. Eu sunt curioasă, după ce a fost finalizată casa, cum au reacționat vecinii, oamenii de aici? S-au bucurat și ei, să știți. Am simțit că sunt bucuroși să aibă și ei în zonă ceva recuperat, ca să spun așa. Credeți că este o sursă de inspirație pentru oameni acum? Noi credem că ar putea fi. După am vorbit cu sătenii și ne-au spus că le place ce a ieșit. Și credem că am putea fi inspirație pentru ei pe viitor. Mie mi-a plăcut foarte mult, Florin, aici, Da. că pe fațada asta a casei, care e însorită în prima parte a zilei, ai pus piatră. Piatra asta de unde e? Ne-a plăcut foarte mult ideea de piatră, lemn și așa cum am mai spus. Este o piatră de carieră din zona stațiunii Slănic, Moldova, foarte aproape de noi aici, Adică tot local. tot local. Pe jos nu puteți să o puneți, nu? Nu puteam să punem pe jos. De ce? Se macină. E o piatră care O în timp, calcaroasă? E calcaroasă. în timp nu reacționează atât de bine, pe cum cea de râu, cum avem la terasă. Foarte frumos și sageacul și elementul ăsta decorativ. Da. Și tâmplăria. Tâmplăria unde ați lucrat? Am lucrat aici în zonă. Tâmplăria, da, este o tâmplărie. Am ales-o că tocmai Mi-a plăcut și feroneria. Mai ați fost atenți la toate detaliile. Da, așa ne-a plăcut nouă și așa am făcut, a ieșit frumos, da? Uite, mi-a plăcut inclusiv partea asta. Zici că ești specialist în construcție, adică Da. te-ai gândit la o rigolă. Da, aici ideea asta mi-a dat-o un prieten bun de-al meu. Inițial rigola era centrală, n-am vrut, era parcă un pic inestetică. Da, a fost ideea că dacă pică apa de pe acoperiș să fie preluată Exact, e cu acolo. pantă și frumos avem... Dar așa ai dat o pantă, nu? Și avem- rigola practic e ascuns. Ați fost foarte atenți la detalii, ați ascuns tot ce se putea tehnic vorbind. Aici ce aveți? Instalația electrică, panoul electric. Panoul electric? Da. Florin, mă Da, te ajută? rog. Ia. Oh, ce drăguț! Am păstrat această zonă, De acest lambriu, panou de așa. lambriu, am sablat, am tratat și am colorat. Cum adică l-ai sablat? Păi lemnul, a venit o firmă de sablare, pentru că tot lemnul unde a fost cazul a fost sablat, a fost curățat, a fost tratat, a fost vopsit și Adică asta iată a făcut- nobilat, a fost din casa veche. Noi l-am păstrat tocmai datorită frumuseții lui și Și aici mai văd o casetă. da, este caseta. Gazul este aici. Ah. Este gazul. Și da. gazul înainte, știu că mi-ați Da. spus, Gazul, era fix pe centrul casei. Da, pe centrul casei. Am făcut proiectul, l-am pus pe dedesubt, ca să nu știrbim din frumusețea căsuței. Și aici ați făcut o poveste întreagă Da. de toamnă, acum că e toamnă.
Și vino încoace, vino lângă mine. Aici, practic, era inițial accesul în casă? Da, exista acces și aici, exista acces și acolo unde este a doua fereastră. Da. Noi am folosit o fereastră din partea din spate, aici, astfel încât să putem să avem o armonie. Da, și practic acum ați regândit accesul în casă. Da, da, pe partea laterală, care era și intrarea principală a casei, Aici? și prin spate. Da. Haideți, dacă... Da, vreau să văd, să descoper. Și toate elementele astea le-ați recuperat decorative din lemn? Da, le-am șlefuit, le-am tratat. Ce frumos se vede și zona de grătar de aici. Așa Da, este. se vede. Da. Aici este intrarea despre care vorbeam. Adică aici fusese intrarea inițială. Și aici se intra și prin față și se intra și prin această ușă. Noi am mai creat o nouă ușă aici, să spunem așa, ca să protejăm un pic sau altul Anca, ai zona. făcut niște alegeri extraordinar de inspirate la partea de culori, de cromatică. Adică acest albastru le combina cu un gri colorat care se potrivește foarte bine cu acest maro roșiat ticonuc, așa. Da, Da, inițial foarte când frumos. începi renovarea unui proiect tradițional, ai tendința de a folosi mult culoarea lemnului. Dar pentru noi nu era destul. Vroiam niște culori de contrast și am folosit și griul acesta antracit de legătură. Deci legătura cu piatra, cu pământul Da. și din nou albastru stelato. Albastro stelato. Aici am încercat să creăm un spațiu între brazi și turiștii noștri își beau cafeaua, stau seara, socializează. Vechile trepte de la casă. Da? Sunt și băncuțele. Da, de aici din zonă. Aici au fost treptele. Le-ați recuperat. Am recuperat și pe astea. Vai, ce drăguț, vreau să mă așez și eu așa. Te rog. Zici că e un spațiu de meditație. Poate fi. Da. Și cu vedere către sat. Ce frumos! Ați creat o legătură de pe treptele casei de odinioară, de unde se vedea zona de stradă, ați creat un loc așa între brazi. Foarte frumos. Da. Foarte, foarte frumos. Dar și aleile, v-ați îngrijit inclusiv de partea de grădină. Era nevoie. Am pornit de la brazii aceștia frumoși. Mi-a plăcut inclusiv acest detaliu, Florin. Felicitări. Deci Mulțumesc. se vede că ești în zodia Gemeni. Da. Că ai fost foarte atent la detalii, adică nu ați lăsat să curgă apa. Nu întâmplător. Da. Da, Adică da, ați da, direcționat-o da, către zona de grădină, cu rigolă. Foarte frumos. Sunt niște detalii extraordinare. Extraordinare în condițiile în care nu ați apelat la niciun specialist, dar dacă stăm să ne gândim, nici Nea Alecu, probabil că și-a făcut casa, n-a apelat, nu? Cu Cu siguranță. siguranță mă bucur că de fiecare dată când amintim de ei, pentru că ne propulsează așa, ne dă o stare de bine. Asta ne-am dorit, foarte mult tihnă, mediul ăsta rural cât mai autentic, cât mai frumos, cât mai plăcut, cât mai odihnitor. Asta a fost ideea noastră. Ideea voastră a fost să atrageți oamenii către liniște, nu? Da, sigur. Da. Ca un magnet. Ca un magnet. De Da, aceea Magnetic House. Magnetic House nu e doar pentru liniște, e și ca inspirație. Vă felicit încă o dată și îmi doresc ca cei care au în minte un proiect de renovare al casei să vină la voi, se cazează, trăiesc experiența, studiază detaliile și după aia merg mai departe cu proiectele lor. Mulțumim pentru vizita, bucurăm. Adela, și sperăm să fim un pic cu inspirație pentru cei care vor dori să aibă și ei o asemenea căsuță.